Natalia Pântea, cunoscută la Radio Moldova încă de elevă, de la Măcărești, Ungheni, acolo unde încape și Elada și acolo unde muștesc talentele. Natalița, ai dedicat o carte tăticului tău. Tatălui meu i-am dedicat Serata, care a avut loc la clubul de elit Impresii din Viață și Cărți. Povestește despre tatăl tău. Povestea mă sensibilizează enorm, dar totuși o să-mi adun curaj. A avut un accident de mașină, a decedat, făptașul s-a făcut nevăzut de la locul accidentului și am rămas singuri, am rămas doar cu mama, cea care ne poartă de grijă, cea care duce în spate povara greutății a familiei întregi. Tata era un om bun, un om care m-a educat într-un fel sau altul să fiu așa cum sunt și mi-a dăruit ceva din bunătatea lui, mi-a dăruit ceva din sufletul lui curat. Ai plasat o poză în uniformă militară. De ce? Așa? De ce? Pentru că este poza mea preferată a lui, o fotografie în care este tânăr. Deci eu mi-l amintesc tânăr, fioi, frumos, De chifeș. obicei se spune că fetițele sunt îndrăgostite mai întâi de tătici. Da, pentru că se spune, prima iubire este tatăl tău. I-ai dedicat și o poezie? Sigur, i-am dedicat o poezie, o micuță și mai este una de Paști. O să vă recit Dor de tata. Ai plecat de vreme și nici nu vine a crede. Ai plecat departe și nu te poți întoarce. Auzi a mea chemare. Mi-e dor de tine, tată. Așa se întâmplă că ne sincronizăm suferințele, dar viața merge înainte și dacă părinții noștri ne veghează de acolo de sus, înseamnă că trebuie să fim mereu cu gândul la ei și să facem pași frumoși prin viață. Trebuie să-i bucurăm aici, prin faptele noastre. Sunt sigură că se bucură acolo în ceruri și ne veghează, au grijă de noi. Natalița, pe lângă faptul că scrii versuri frumoase, posezi și o voce minunată. Este vorba de câteva colaborări în care s-a lansat și vocea mea, pentru că am înregistrat câteva poezii. Este vorba de Tatiana Scripa cu Atingeri, de Alexandru Plăcintă pot să vorbesc într-un timp record. Noi despre tine vrem să aflăm. De unde vii? Vin de la țară, acolo unde veșnicia s-a născut, cum spunea și Lucian Blaga. Și cine ți-a fost mentorii? Și continuă să-ți fie. Sigur, Zinaida Cebanica, de la Liceul Teoretic Elada, nu a fost profesora mea de română, dar a fost persoana care m-a descoperit, persoana care m-a făcut să am încredere în forțele proprii, cea care m-a învățat să iubesc arta, să scriu poezie, m-a îndemnat și m-a încurajat întotdeauna, fapt pentru care îi mulțumesc din suflet. Și altcineva? Profesorul de muzică Mihail Ganga, n-am să uit niciodată amintirea asta, eram clasa 7 și ne dase temă pentru acasă un eseu. Ce sentimente îți trezește muzica? Odată ajuns acasă, am înșirat pe hârtie toate sentimentele despre muzică și eram nerăbdătoare a doua zi sau următoarea lecție să o prezint. A fost foarte entuziasmat și profund impresionat de lucrarea mea și mi-a spus, trebuie să o publici. Acesta a fost primul articol de ziar publicat, Muzica între vis și mister. Un minunat care întotdeauna a avut grijă de talentul meu. De ce spun asta? Pentru că el mă privea ca pe un copil, știind că tata m-a părăsit. Mi-a acordat o atenție deosebită, fapt pentru care îi mulțumesc din suflet. A fost ca un părinte. Da, a fost un dascăl, un părinte, un prieten, pot să spun. Un alt profesor care m-a marcat enorm a fost pictorul Ion Cucereanu din Măcărești, care m-a învățat psihologia culorilor, a fost un îndemn de a iubi frumosul, de a vedea viața cu alți ochi, oamenii cu alți ochi, de a-i privi cu dragoste și de a ști să dăruiești și să primești dragoste. Eu nu am publicat încă nicio carte. Da, dar pregătesc, pentru că am versuri, precum și au fost aprecierile celor din sală. Sunt versuri care cred că merită puse într-o carte. Sigur că da. Și pentru mai departe să ai inspirație, să-ți fructifici talentele, că nu ai numai unul și să fii fericită. Mulțumesc